Ce? Uite, spune-le! E o chestie tare de tot asta. Ce zici? Dar nu știu cum să avem partea asta. E o chestie într-adevăr inedită. Am udat ăsta. Nu se mai vede. Mamă, ce tare e. N-am mai văzut. Amenajări electrice este așteptat la casa numărul 3. Amenajări electrice la casa numărul 3, vă rog. Vin din rămoale.